În mod normal, ăsta ar fi coșmarul oricărui colțar deschis la culoare. Colțarul acesta este Lugano. Este o piesă care schimbă instant atmosfera unui living și aduce un aer de eleganță discret. Picioarele aurii, subțiri și liniile curate îi dau un aspect rafinat, fără să fie pretențios. Este colțarul în jurul căruia se strânge familia seara, nu doar un obiect împins la perete. Dimensiunile sunt 272 pe 202 cm, iar când le extinzi, ai o suprafață de dormit de 200 pe 130 cm, suficient ca musafirii să doarmă bine, fără să simți că ai sacrificat designul pentru funcționalitate. Este tapizat într-o stofă bucle premium, foarte plăcută la atingere. Are textura aceea caldă în care te sprijini și simți că te poți relaxa cu adevărat după o zi lungă. În mod normal, ăsta ar fi coșmarul oricărui colțar deschis la culoare. Pe Lugano, lichidul rămâne la suprafață. În același timp, este impermeabilă și ușor de curățat. Asta înseamnă că poți păstra culoarea pe care ți-o dorești, fără să trăiești cu frica de pete. Tergi ușor, fără să freci disperat. Colțarul rămâne la fel, fără urme, fără pati. Adică poți să trăiești în living, nu la muzeu. Dimineața îți bei cafeaua liniștit, seara te întinzi cu familia, copilul mai scapă câte ceva, nicio problemă, tu stai cu inima împăcată. Asta înseamnă să ai un colțar elegant, gândit pentru viața de zi cu zi, nu doar pentru poze. Dacă simți că un colțar ca Lugano s-ar potrivi în livingul tău, găsești numărul de WhatsApp în bio. Acolo discutăm toate detaliile și vedem împreună dacă este varianta potrivită pentru tine.